Ani de zile cursurile la zi, scos din producție. Dacă aveai o vechime în specialitate de peste 5 ani, în 2 ani de zile făceai cursul și inginer. Eu știu că eram singur, nu trebuia și bani pentru cheltuieli, toate astea. M-am hotărât până la urmă 4 ani de zile și eu ieși. Și am scris, dar am spus că în luna martie ne pomenim într-o seară când eram plin curs, tocmai făceam tot cu profesorul Leonida, ministrul energiei electrice, care atunci era inginerul Gaston Marin, cu șeful de la învățământ, de la Cabinetul de Învățământ de Minister, vin să așează în ultima bancă acolo și asistă la ore. Vă închipiți dumneavoastră când avem ca elevi asistență, mai cu seamă din minister de undeva, cum putem noi să rezolvăm. Foarte așa, în fine, până la urmă, ce o fi când asta. Era un elev la tablă acolo, abia așteptam să termine acolo problema, să intrăm noi, cei care eram mai bine pregătiți. El nici una, nici două, șterge tabla de acolo. Tovarășul ministru, adevăratul curent alternativ, vă demonstrez acum. Eu sunt Ionuță Stan, de la stația de transformare, de la locul de cutare, și a început să demonstreze exact cum ne-a învățat profesorul Leonida grafic toate aceste curbe al curentului alternativ. Se termină orele, acum ne așteptăm să ia cuvântul ministru. Într-adevăr, imediat ia. Scopul meu a fost ca să încheiem cu această școală, dar având un asemenea profesor, știm noi ce a scos și asta tot, nu îl desfințăm, din contra vom face noi înscriere și vă trecem la școala medie-tehnică, curs seral. Și în felul acesta noi am terminat.